v-am regăsit la un nou episod pe canal, un pic mai ciudat, pentru că este New Bike Day din câte se vede, sau poate, sau bine zis, Old Bike Day, pentru că e bike-ul vechi. Probabil că vă întrebați unde e 530 S-ul. Nici eu nu știu unde a ajuns. Eu l-am lăsat la Decathlon. Ei mi-au dat banii pe el, că l-am rupt. Și de-aia n-am mai putut să postez. Iar această bicicletă este o încercare de dirt jump fără suspensii. Nu știu dacă știți, dar bicicletă din asta vine cu schimbător și manotărnic foarte mic și cu schimbător grip shift. Și l-am scos. Și dacă e grip shift, are și manșonul mult mai mic, din păcate. Și acum merg acasă la un prieten, la Tortu, să-mi dea manșoane. A zis că o să-mi dea niște manșoane. Și deodată am ajuns aici la scări. Nu știu dacă vreți sau nu, dar o să vă arăt cum am susținut niște scări pe acest bike. Și pentru că n-am manșon, sper să nu fac. Și am susținut aici 3 scări. Aoleu! Iară 3 scări. Aoleu! Aici 4. Aoleu! Da, și acum ne ducem la gară, în zona de jos, cam la vreo 2 km distanță de unde sunt eu, în zona de sus. Și ne vedem de acolo, sau din schid, depinde. După ce o să am mașinile noi și na, cam asta e tot. Salut, guys, am aici new bike, azi l-am luat. Are bike de la Oneal. Da, Mondriker Sumum 2012. Am mai dat pe traseu. Mondriker Sumum R. Probabil. Hai să dăm pe traseu. Ne dăm pe trase acum. N-am mai filmat de la Lidl că n-aveam ce. Plin rău. Mergem în skate. Da. Acum ne ducem în skate. Vom trage fletul la ochi. Nu doar eu. Păi și ai zis pe acolo, pe traseul de din Pădurice. Cap la șoc, am dat și nosedive. Dar vine o ploaie, mi rupe. Nu am văzut, dar am auzit că l-ai dat. Da, mă leacă transferul mare și după cred că cel mai bine ar fi să plecăm acasă, că la Ținorius ne rupe. Unde? A, transferul ciudat?
Mi-a intrat ceva în gură. Și nu știu cum, că am și full face. Ia haia la plec. Care? Ceat. E de rău. Și ne întoarcem în altă zi. Cel mai probabil că mâine. Pa. Da, te milfez. Acum ne-am întors. Hai, da? Hai, dă-i. Îi dă turtul primul. După aia eu al doilea. Eu îi dau 2. Dă-te, dă-te. Hai, dă-i. Foarte clean. Nu vă luați. Deci am strigat. Nu s-a luat. Nu poți să dai. Nici nu s-a auzit. Că era autobuzul. Dacă vă întrebați de ce am șoul atât de sus, ei bine, nu poți să-mi dai pizza, că e sărbătoare și păcat. Adevărat. Bă, l-am dat și aici. Oare mă filmezi? Da, te filmez. Oare am aici un cub. Halanog. Vreau să-i dau singur. Ok. Eu? Lasă. Nu. De ce? Poți să-i dau și eu cu tine? Nu, scuze. Că oare Vreau singur și după. Că Bine. ce, că oare nu te-am filmat la... Exact! Ne-am întors la hotel să dăm acest drop agresiv. Bă, sincer, pentru bicla asta chiar mi se pare destul de wow. Și... nu. Că n-am suspensie și de altfel, din acest motiv. Uite, oameni. Hai, salut, frate, salut! Uite, ce clean l-am dat. Am pe carturata spate. Iar acum voi mai da setul de acolo. Matei! Nu tu! Matei! Nu tu, bă! Hai să dăm fletul. Vii și tu, Denis. Care? Ăla de acolo. Filmează? Da. Stop. Aaaa! M-am lovit. Cu piciorul în pedal. Măcar e clean bike-ul. Auci. Oricum nu Ba, cred că da. Janta asta pe față e un pic cam... O, dar s-a mai îndreptat. Față de acum. Taci, nu, să nu picure. Se mănâncă ploaia? Da. Deci nu se mai șeri. Uai, leu, i-a zis-o. Cu Dumnezeu înainte. Oi, cred că am dat chis. Că s-a auzit prost. Cred că am... Și eu am dat case, cred. Mai dau o dată, cred că am dat case. Ups! Ba nu, am dat case. Mâinile mele. Mâinile mele. El se plângea de picioare, nu știu dacă l-ați auzit. Dacă mi iau copyright, mă omor. Nu vreau să-mi iau copyright. Liber! Denis! Denis! Liber, mă! Eu mă duc. Oi, leu. Știu, și l-am dat și foarte clean. Bă, nu mi-am lăsat nici în mâini, nici în picioare. Învățați să dai clean. Da, ai dat clean. Pentru că am picat așa. Și pentru că nu s-o lege la euro. Bă, hai acolo să începem. Hai să ajungem de bike. O tentativă de rând. N-a vreau? Bă, hai la râmpilele pe care s-au făcut, bă. Ui, leu. Băi, scuze, bă. Fete. Scuze, bă. Îmi țineam bike-ul.
Bă, haide, Nu merg. Hai la rampa aia unde a făcut-o Edi. Hai să mai dăm dropuri. Știi că ați vei chiar ceva de ăla. Ba nu, Ba da, ba da. a zis ieri. Bă, ieri am fost aseară la În fine, nu 10 știu. jumate zi. În fine. Hai la rampa nouă lui Edi. Da, Care? a făcut Edi la rampa. Și guys, ne întoarcem de acolo.